Plătești abonamente lunare pentru curierat? Ai taxe ascunse și livrări întârziate? Stop! OK Curier îți oferă costuri transparente, livrări rapide și suport constant. Hai să vezi cum! În primul rând, plătești doar cât trimiți. Ai un colet astăzi sau 50 mâine? E perfect ok. Nu te obligăm la un număr minim de colete și nici la abonamente lunare. Fără taxe pentru kilometri suplimentari, coletul tău ajunge oriunde în România la același preț, fără surprize pe factură. Prețuri mai mici decât ai colabora cu o firmă mare de curierat. Am negociat pentru tine cele mai bune tarife, indiferent de volumul lunar. În plus, ai suport dedicat pentru afacerea ta. Nu mai stai pe hold la call center. Livrarea este super rapidă, în doar 24-48 de ore, pentru că știm cât este de important pentru tine. Și nu în ultimul rând, ai integrare ușoară cu marketplace-ul sau magazinul tău online. Mici antreprenori și vânzătorii online aleg OK Curier pentru că livrările lor ajung mereu la timp, fără costuri ascunse și fără probleme. Vrei și tu livrări rapide și prețuri corecte? Intră chiar acum pe OK Curier și începe să livrezi fără stres.